Am un filmuleț de 2 minute de pe vremea când eram la TVR cu un călugăr budist care bagă mâinile în zăpadă, le ridică în fața camerei și în mâna stângă curge apa, se topește zăpada și în mâna dreaptă zăpada stă exact cât durează filmul. 2 minute de zăpadă într-o mână și apă care fierbe în mâna cealaltă. Își controla energia, își controla temperatura corpului. O discuție de principii între Nina Petre și Lucian Iordănescu pe tema clarvăzătorilor, șarlatanilor și mai ales a articolelor de presă bizare, ca să nu spun unele dintre ele niște mizerii fără margini. Deci au existat în România, eu am o notă scoasă de undeva, în România detectivii psihici, de care vorbiți dumneavoastră, nu sunt recunoscuți oficial, că nu există legislație. Nu, și nici situația era drastic controlată până în 90. În perioada comunistă, asemenea, profesioniști activând în cadrul fostei securități și având, după cum se spune, rezultate de excepție, comparabile cu cele ale marilor servicii speciale de pe pământ, au existat. Există și acum în marele țări ale lumii. Da, există și acum. Toți șefii de state, toate serviciile secrete folosesc detectivi psihici. Există, au fost și sunt. De exemplu, sunt cadre militare, sunt cadre specializate pentru serviciile secrete. Nu folosesc amatori ca mine. Eu sunt o persoană cu activitate privată. Nu pot fi angrenată în lucrările de cercetare ale poliției, ale serviciilor secrete. Nu pot fi primită, de exemplu, în garda personală a președintelui țării, pentru că nu am specializare pentru așa ceva, iar vârsta nu-mi permite să devin studente la Academia SRI sau să urmez școala de poliție. Să facem o deosebire. Există foarte mulți paranormali în toate serviciile secrete. La niciunul din locurile alea la care le-ați enunțat nu se preda. Asta e în altă parte. Nu e vorba de predat, e vorba de oameni pricepuți care sunt folosiți. Păi ei sunt antrenați, așa numiți neconvenționali. Dar trebuie să aibă pregătire, pentru că ei, într-un fel, au acces la baza de date a poliției sau a serviciului. O secundă, secret. Emilia, ești în direct, să rămână. Întrebați-o pe doamna dumneavoastră. Cine îi comunică? Că de un an și ceva îmi comunică cineva ceva. Am comunicări cu o entitate, dar de fapt nu știu, nu-mi spune ce. Mă pune noaptea să mă scot să scriu poezii. Și scrieți poeziile sub dictare, așa numita scriere mecanică, cum scria de pildă Hașdău când îi dicta fiica lui? Dumneavoastră nu sunteți conștienți. Deci eu ce aud atâta scriu, eu nu judec deloc în momentul când scriu poeziile. Foarte interesant, sigur că da. Este posibil să aveți o deschidere deosebită a canalului telepatic și să preluați mesajele de la o entitate astrală. Este posibil, dar nu trebuie să vă speriați. Nu trebuie să deveniți depresivă. Trebuie să citiți foarte multe cărți în domeniul spiritismului ca să înțelegeți ce se întâmplă cu dumneavoastră. Sunt foarte multe cazuri asemănătoare cu al dumneavoastră, chiar în România. Eu învăț pe oameni să nu devină disperați, să nu se sinucidă și să nu povestească pe toate drumurile ce li se întâmplă, pentru că vor fi calificați ca nebuni. Ok. Veresia, ești în direct. Bună ziua! Nu cred în asemenea lucruri, dar vreau să vă spun că mi s-a întâmplat mie, personal, cineva mi-a spus așa, dacă vrei să vezi pe o persoană care ți-e dragă ție, sau mă rog, atunci concentrează-te și ai să vezi. Și mi-a reușit, dar o singură dată. Mai încercați. Da, dar să vă spun ceva, după mai multe încercări mă doare capul. Normal, faceți un efort deosebit și când obosiți trebuie să vă odihniți, să renunțați la această concentrare și să vă dedicați treburilor gospodărești sau să vă plimbați. Păi, să vă spun ceva, eu sunt nevăzătoare complet, deci nu văd absolut nici lumina zilei. La nevăzători, astfel de aptitudini paranormale sunt mult mai puternice decât la oamenii care au vedere. Da. Așa mi s-a spus de cineva, foarte mulți nevăzători pot să vadă cu mintea, pentru că ochii lor nu mai văd. Și atunci creierul lor le înlocuiește ochii. Dar nu în totalitate. Au avut bulgarii un personaj celebru, Vanga. Vanga, sigur, și Valentina Gârlea de la Iași tot așa vede cu creierul, pentru că și ea este nevăzătoare. Da. Deci când vă interesează, vreți să mergeți cu mintea undeva mai departe, în satul vecin, să vedeți ce face cu mătra, vă așezați liniștită pe un scaun și închideți ochii și încercați să mergeți cu mintea. Reușiți sau nu reușiți?
După mine, din studiile de mulți ani, spiritele n-au emoții, sufletele au emoții, că partea sufletească este tributară emoții, senzații. Adică minte doamna Petre sau cum? Nu, spiritele au suflet. Spiritul are suflet, este înconjurat de un strat energetic, acela conținând sufletul. Există universul acesta e format din 3 părți. E spirit, care e informație, suflet care e energie și partea materială. Bine, Maria Dântecur, ce ești în direct. Da. Bună ziua, domnul Barbu. Ia zi. Și bună ziua tuturor invitaților. Bună ziua. De câte ori s-au întâmplat evenimente din țară la noi, eu cu o lună, 2 înainte, eu le visez pe toate. Am și eu viziunile mele, într-un fel, prin somn, visele mele, dar le interpretez singură. Foarte bine faci. Și, mă rog, eu n-am cui să le spun, nu am cui să le... Maria, cum separă omul de rând? Prostimea, noi ăștia fără carte, cum separăm cei care sunt cu adevărat clar văzători de șarlatanii care ne și iau bani ca să ne prostească? Da, să știți că așa este. Păi cum așa e? Foarte mulți șarlatani. Doamna Petre spune că nu prea avem cum să-i separăm, domnul Lucian Iordănescu spune că nu avem cum, deci înseamnă că niciodată nu vom ști care e ăla care are puteri supranaturale sau își controlează puterile date de Dumnezeu și care este șarlatanul care nu are nicio putere, în schimb face bani. Vă explic. Păi asta ziceam și eu. Eu am foarte mulți morți în familie, mai ales acum de vreo 2 ani de zile, și dacă vreau să aflu ceva, eu mă concentrez seara prin somn și îmi spune totul, cum să procedez, ce să fac. Vorbiți cu ei. Poate fi glasul minții dumneavoastră. Nu poate fi neapărat un spirit. Doamna Petre zice glasul minții. Păi am o problemă. Definiți mintea. Ce e minte, doamnă? Îi explic omului pe înțelesul său. Omului, dacă îi spune subconștient, supraconștient, inconștient, omul care nu a studiat parapsihologie nu înțelege și râde. Și atunci folosesc cuvântul minte. Pentru că omul știe de minte. Uite, mintea mea mi-a spus că trebuie să mă duc la magazin în clipa asta. Și Ștefan Stroie, colegul și prietenul meu, realizator de emisiuni de televiziune, bună ziua, sunteți în direct. Dacă omul se duce de bunăvoie și crede, să înșeală singur. Deci când om se duce de bunăvoie și se promite ceva, cum să spun, aici oamenii greșesc că ei cred în... Domnul Barbu, ieri am văzut pe 3 km lungime la Patriarhie, pe 10 rânduri oameni care se duceau să pupe moaștele. Aia cum se cheamă? Credință. Naivitate. Credință. Nu, haideți. Vă promit, nu mai avem timp. Vă promit că vom avea o altă emisiune la care îl voi invita și pe Ștefan Stroie și pe cei 2 invitați de marcă de astăzi. Ne revedem mâine la aceeași oră la 16. Vă doresc până atunci toate cele bune.